Bun găsit! Pentru următoarele minute de prezență și relaxare, este nevoie să ai lângă tine proaspăt pregătită băutura ta preferată. Dacă nu ai făcut încă acest lucru, te rog să dai o pauză acestei înregistrări, să o prepari și să revii. Acum, odată ce ai încheiat partea de organizare, așează-te confortabil, într-un loc lipsit de zgomote puternice, cu cana așezată în fața ta. Închide ochii pentru câteva clipe. Respiră adânc, inspiră liniște și expiră tensiune. Ești aici și acum. Nimic altceva nu contează în acest moment. Doar tu, respirația și aroma caldă a ceaiului, cafelei sau altei băuturi. Vei rămâne așa în observație, respirând timp de câteva secunde. Apoi, eu să reiau ghidarea. Deschide ochii încet. Privește cana cu atenție ca și cum ai vedea-o pentru prima dată. Observă-i forma, textura, culoare, modul în care lumina se reflectă pe suprafața ei. Privește lichidul din interior. Remarcă-i nuanțele. Poate de chihlimbar, brun, transparent auriu sau altele. Dacă sunt aburi, urmărește aburii care se ridică ușor, într-o mișcare blândă, aproape hipnotică. Întinde mâna și apropie cana de tine. Degetele tale se mulează pe suprafața ei. Poate căldura îți atinge pielea, dându-ți o senzație reconfortantă. Lasă acest moment să te ancorezi în prezent, să-ți aducă liniște și claritate. Închide ochii din nou. Inspiră adânc, lăsând parfumul băuturii să-ți inunde simțurile. Ce arome recunoști?
Lasă aceste arome să-ți îmbrățișeze sufletul cu blândețe. Fii aici, acum, în această clipă simplă. Dacă dorești, poți redeschide ochii. Ridică încet cana, simțind greutatea ei echilibrată în mâini. Apropie-o de buze, lasă aburii să-ți atingă fața, pregătind simțurile pentru prima înghițitură. Ia prima înghițitură conștient, lăsând lichidul să-ți mângâie buzele înainte de a ajunge în gură. Cum se simte? Ca ceva fin, dens sau revigorant? Observă temperatura. Băutura ta e caldă, călduță, fierbinte. Cum e pentru tine? Gustul își dezvăluie profunzimea, învăluind limba. Ce descoperi? O dulceață subtilă? O notă amară? Ce altceva? Savurează fiecare schimbare de aromă. Nu te grăbi. Cu fiecare înghițitură, fii de plin prezent în această experiență, cu ochii închiși sau deschiși. Imaginează-ți că această căldură îți cuprinde treptat corpul, pornind din stomac, răspândindu-se prin piept, prin brațe. Te învăluie într-o stare de liniște profundă, de recunoștință pentru conectarea cu momentul prezent. În timp ce bei încet, lasă mintea să se odihnească. Ce gânduri apar? Lasă-le să vină și să plece ca norii de pe cer. Fiecare înghițitură îți aduce mai multă liniște. Poți formula acum o intenție. Cum vreau să mă simt azi? Ce energie aleg să port în mine? Respiră adânc. Îți poți savura cu recunoștință băutura preferată până la final, iar eu te voi lăsa în curând să faci acest lucru. Ai reușit! Felicitări! Lasă un zâmbet să-ți lumineze chipul. Ești pregătit să-ți continui ziua cu liniște, prezență, echilibru. Îți recomand să reiei această meditație ori de câte ori ai nevoie de o pauză, de reconectare cu tine însuți.